Trecem la, dragii mei, Capricorni. Acum, pentru cei care aveți ascendentul Capricorn, dacă vă cunoașteți ascendentul, dacă vă cunoașteți harta natală, pentru cei care conține, casa 1 conține Capricornul, iar dacă nu vă cunoașteți ora nașterii și sunteți născuți în zodia Capricornului, toate aceste informații care le voi da pot sau nu rezona cu voi uh, într-un anumit fel, nu în totalitate. Bun. La voi, dragii mei, se face o tranziție între casa 3 și casa 4. La voi, tensiunea ultimii ani, ultimii 14, mai exact ultimii 2 ani jumate, au fost destul de... Tensiunea a fost foarte mare din punct de vedere al mentalității. Casa 3 ne vorbește despre modul meu de a gândi. Ultimii ani, presiunea a fost acolo. A trebuit să vă schimbați modul de a gândi, să deveniți, să ieșiți din povestea de victimă, pentru că cu peștii pe casa 3 putem să vorbim despre foarte mulți ani în care Capricornii s-au simțit victima societății, victima familiei, victima celor din jur. Da? Deci aici marea presiune a fost aici. E momentul să încheiați un anume capitol. Dacă depinde de procesul pe care tu l-ai avut în ultimii 14 ani. Acum se deschide un nou proces, un nou ciclu în care toate aceste planete se mută în casa 4. Berbecul în casa 4 poate fi foarte radicalist. Casa 4 e casa trecutului, adică e ca și cum aici casa 3, casa 4 ne vorbește în general despre relațiile apropiate pe care le avem cu ceilalți, ne vorbește despre mentalitatea noastră, casa 3, casa 4 despre ceea ce am văzut în casă la mine, ceea ce am văzut în familie la mine. Acum este vorba despre ok. Dacă eu m-am simțit în ultimii 14 ani neînțeles, că am vrut sau am acceptat să-mi schimb mentalitatea sau nu, pentru că aici e o mentalitate cumva dispersă cu peștii pe casa 3. Nu mi-am creat propria nu neapărat credință, ci propria poveste reală de viață. Iau și de acolo și de acolo și de acolo, mă adaptez. Ai fost adaptabil. Când devenim atât de adaptabil și nu devenim o conștiință, o mentalitate, să zicem, uh, pentru că mentalitatea e schimbătoare cu peștii. Acum cred în ceva, după aia cred în altceva, după aia asta e că și asta mi atrage atenția, poate interesant, însă nu implementez nimic cu adevărat. Saturn a încercat să zică ok, ai învățat multe, te-am lăsat să te pierzi în multe informații, însă tu, care este modul în care tu cu adevărat te ghidezi în această viață? Care e? Da? Pentru că asta încearcă Saturn. Acum se mută în casa 4, unde vorbim despre berbec. Este o altă energie, un nou eu, în legătură cu ce? Nu, e ca și cum aleg să nu mă mai pierd, să mă mut mental dintr-o parte în alta. Poate fi un proces în care relațiile cu cei de acasă să se îmbunătățească. Se pot rezolva multe traume în ceea ce privește tatăl ar putea să fie, dar inclusiv mama, amândoi, da? Părinții, în general, părinți bunici, pentru că e casa trecutului. E ca și cum acum Capricornul e nevoit să înceapă un proces al trecutului în care cumva să-l transforme ca el să poată să devină o persoană împăcată într-un fel sau altul, împăcată cu trecutul, împăcată cu faptul că până acum nu a fost chiar atât de coerent din punct de vedere mental. Toate lucrurile astea este un proces de 14 ani de zile, nu de pe azi pe mâine. Da. Marte la voi
a stat în casa 7, casa relațiilor. Racul în casa 7 este, vorbim despre o dependență emoțională. Poate că te-ai, inclusiv în relațiile tale, poate ai fost într-un fel sau altul, ori ți-ai căutat persoane slabe de caracter, care să le domini tu, pentru că Marte în casa 7 domină foarte mult, da? Ori ți-ai căutat persoane sensibile pentru că tot așa, puteai să ai o certă autoritate asupra acestor persoane. Sau invers, pentru că e casa proiecțiilor, poate că tu te-ai proiectat ca fiind o persoană sensibilă, care e neînțeleasă tot timpul, însă manipularea emoțională aici foarte mare. Multe frustrări în ceea ce privește relațiile de cuplu, relațiile pe care le-ai avut poate că au ieșuat de foarte multe ori sau nu au fost unele, hai să le numim, sănătoase, pentru că tot ceea ce înseamnă control, tot ceea ce înseamnă dominare, tot ceea ce înseamnă, hai să numim, autoritate în fața celuilalt, a avut multe de văzut în viața ta în ceea ce privește relațiile. Inclusiv, nu neapărat cu partenerul de cuplu, ai putut fi o figură de autoritate sau o energie de autoritate în privința multor altor persoane cu care ai avut relații, da? Inclusiv șefi, colegi de muncă, habar n-am, multe roluri. Aici un fel de pasiv-agresiv. Mie Marte în semnele de apă e pasiv-agresiv. Când ceva nu-mi convine, atac. Atac cum? Sub centură. Marte în Rac este foarte tactic. Este foarte... acționează din umbră. Nu are un atac frontal direct. De aia se spune manipulare emoțională. Atacă din umbră. E un șahist Marte în Taur, auzi, în Rac. Așadar, voi știți, pentru că aici tot ceea ce tu, toate acțiunile tale frustrate din punct de vedere emoțional, fie în relațiile de cuplu, fie în relațiile cu ceilalți, au fost frustrate toate acțiunile tale, tu acum vii plin de nervi, da? Într-un fel sau altul se creează o mare tensiune între casa 8 și casa 2. Pluto a început un proces de transformare în ceea ce privește resursele tale interioare. Casa 2 ne vorbește despre resursele tale interioare. Tu ești o persoană foarte creativă, inovatoare, din câte se observă, pentru că ai vărsătorul pe casa a doua. Însă, dacă tu nu-ți dai voie să scoți din tine acele talente pe care le ai, tot ceea ce cu ceea ce Marte se simte frustrat din zona relațiilor, se mută pe casa 8, furios, și ca și cum intri în tensiune cu tine însuți într-un fel sau altul. Casele, una în fața celuilalt, sunt oglinzile noastre, da? În momentul în care aici noi, în casa 8, nu ne privim în oglindă să ne vedem umbra, pentru că umbra, cu leul în casa 8, umbra este nimeni nu mă validează pentru ceea ce sunt, dar eu nu știu ce sunt. Aici, berbecul, eu sunt. Cine ești tu? Pentru că aici, tu de unde vii, din ce familie vii, câte răni ai din trecutul tău pe care poate nu le-ai tratat la terapie. Care este relația cu părinții? Care e relația cu frații? Ce mentalitate, ce ai moștenit într-un fel sau altul, și casa 8 este casa moștenirilor. Aici sunt anumite aspecte care
le poți vedea acum la tine, pentru că atitudinea leului în casa 8 este: eu merit să fiu, eu voi lupta să fiu apreciat pentru că merit. Însă, dacă nu am făcut un proces de autocunoaștere, să înțeleg de unde vin, de ce mi se întâmplă ce se întâmplă, de ce nu închid cicluri în viața mea, vreau să deschid un alt ciclu, vreau să știu cine sunt în relație cu ai mei. Însă, dacă eu sunt impulsiv, egoist, arogant și nu mă văd pe mine pentru că se va pune oglinda în față, atunci aici ceva, o tensiune mare, în jur de 26-27 aprilie această tensiune se va, hai să o numim așa, se va accentua foarte tare, se simte deja. Însă, este vorba despre un conflict între nu sunt bun de nimic, pentru că e casa resurselor. După aia, poate că la un moment dat zici, ba da, eu știu că sunt plin de resurse, eu știu că trebuie să mă validez, eu vreau să fiu validat, însă dacă trebuie să fac niște eforturi, aici vorba despre, ok, Pluto a stat în casa ta 15 ani. Are legătură cu, hai să spunem așa, Pluto a vrut să-ți dea jos toate măștile sub care tu te-ai ascuns. Încă mai păstrezi măști? Încă nu vezi anumite lucruri la tine, nu vezi aroganța, încă nu vezi acest aspect care este foarte... A mie îmi vine să spun terorist, pentru că eu Marte în Leu îl văd terorist. Eu am Marte în Leu din naștere pe harta mea natală. Și acționez aici din impuls, acționez, nu mă vezi, îți dau una în cap, da? Deci aici e vorba despre nu mă respecti, dar tu te respecti, dar tu îți apreciezi, îți scoți la suprafață talentele, îți scoți la suprafață o altă mentalitate, accepti că până acum ai fost pierdut și te-ai alimentat cu tot felul de informații care le-ai adunat de peste tot, însă a fost un mare haos mental. Aici vorba despre, ok, ai nevoie să faci aici un sacrificiu în care să începi să te responsabilizezi, să începi să îți asumi și să, într-un fel sau altul, există o nevoie de acceptare. Domne, vin din familia asta. Au fost așa, domne, rigizi, egoiști, nu mi-au dat validare, nu, ca și cum n-am fost parte din familia asta niciodată, au fost autoritari, da, vin de unde vin, ok, dar eu, treaba mea pe acest pământ este să mă văd pe mine, vin de aici, dar asta nu înseamnă că trebuie să rămân în continuare doar aici, doar în acel trecut. De aia sunt multe oglinzi care încă vi se vor pune în față și vouă, dragii mei, da? Uranus aici în casa 5-a poate da, într-adevăr, poate ajuta pe acest Marte care este frustrat că nu i-au ieșit socotelile în relații, să poată să manipuleze și să controleze cum a vrut. Îți poate arăta și el că există o altă manieră în care să poți accepta faptul că în tine există o violență interioară pe care nu o vezi, cu care reacționezi când nu trebuie și cu cine nu trebuie, probabil. Uranus te ajută, într-adevăr, să faci pace și cu acel trecut, într-un fel sau altul, dacă, bineînțeles, îți dai voie să accepti că tu ai cam fost pierdut în ultimii 14 ani. Nu poți spune altceva. Acum, dacă tu ai făcut un proces și ți-ai schimbat mentalitatea, pentru că asta poate fi și pozitiv, dacă tu ai făcut un proces, te-ai responsabilizat, ai muncit cu tine, ai făcut o schimbare profundă în mentalitatea ta, acum, în următorii 14 ani, vorbim de construcția unui nou eu, unei noi familii, unei noi dinamici în familia ta și cu cei de acasă. Poți să-ți construiești o familie nouă, poți să te căsătorești în cazul în care nu ești căsătorit și așa mai departe. Însă, aici e vorba despre
un proces cu adevărat pe care poate a fost început cu Pluto, când a fost în Capricorn 15 ani și acum Pluto care vrea în continuare să transforme, să te transforme pe interior și să-ți scoată cu adevărat acele talente, acele cum se zice, resurse cu care te-ai născut, da? Resurse inovatoare, pentru că aici vărsătorul este... Atenție, pentru că vărsătorul este și fanatic. Dacă încă mai aveți fanatisme, Pluto în continuare vă va toca pe partea asta cu fanatismul, da? Dacă fanatisme de tot felul, nu are importanță, e fixism, un fixism ceva, da? Pluto va continua, în continuare să vă toace tot acolo. În cazul în care s-a făcut procesul cu Pluto în Capricorn, aici Pluto va aduce o renovare profundă în ceea ce privește acele resurse pe care încă nu le-ați descoperit. E ca un diamant în brut care ești în momentul de față și care Pluto îl va șlefui și îl va șlefui până când va străluci. Acea strălucire pe care tu o cauți într-un mod greșit, aș spune, în acest moment, dacă intri în acest proces cu adevărat și faci sacrificii să te responsabilizezi pentru comportamentele tale și pentru tine și pentru viața ta, aici Pluto va șlefui cu adevărat un diamant. Va face din tine un diamant. Nu pot să zic altceva.